Salutare, bine ați la un nou episod. Este ora 11:40 seara. Filmam aici un episod pentru canalul meu. Sper să vă fi plăcut episoadele de GTA 5. O să mai continuăm cu această serie. Și m-am gândit că am văzut foarte multe videoclipuri amuzante să fac și eu, să încerc să nu râd la unele videoclipuri. Aici am canalul AHH Videos, să vă abonați la el și încearcă să nu râzi. 1. Haideți să vedem. Da. Nu am... Shit. Aici. Și punem aici. Să vedem. Wow. O să iau eu camera. Macaca. Deja am dat fail. Da, nu să ne uităm la tot videoclipul. Ești nebun? Ce capul ăla? Tu la faci ciudanță. Nu că nu chiloții. What? Opa. Ce faci? Știți că e un chirurgian din Tom și Jerry. Ouch. Au. Dicioara. Au. O sparte de bidon. Dic papagalul. What the fuck? The fuck? Au, nu, dă-i tati. Hansen. Bine, ce faci? Aia și eu știu. Ce face? Ia. No, mai pățești. Ce faci? Domnișoara, nu te supăra, hai să-mi dai și mie un foc. Ce? Asta caură. De capră. Credeți că se echilibrează jocul? Sau ai idei? Voi aveți idei? What? Chiar? What? Nici n-am înțeles.
Ce capi dat în gură? Ăla ăsta nu se vede fața, e prea negru. Săracu. Pai ce știe. Știe meserie. De ghepurile. Uitați-vă la iepure ce face lui pisică. Lăsați-ne întrebări pentru chire. Aoleu. Aoleu. Ce-i cu asta, frate? Chiar, what the fuck? No, ți-a furat hârtia. Nu te mai ștergi la cur. No, mai mâncă pește acum. Mâncă pește. De vulpe polară. Ce faci, măi? Direct în cap. Poc! No, e tati. Ce? Și câinele știe, vezi? Vezi? Și ăștia știe. Și animalele știe. Numai voi. Dic Maradona. Cum stă câine? Parcă-i prost. Bun, stai că se răbește. Mă gândea. Era clar. Eu what's up, my nigga? Hey, what's up, my nigga? E altul. Au. Când mai este... de 11 minute. Ce? What? Ce așa de râs? Ăștia se împiedică toți, am mai văzut fata. Am mai văzut fata, toți se împiedică de căcatul ăla de acolo de la cort. Go away. Go away. Go away. Te uși tu, mă. De-i mâță. What the fuck? Da, baby. Un struț fuge de o găină. No, fine. Două struți fug de o găină. Ba nu, tot unul. No, păi fine, așa. Timă! Ochii se fac albaștri. Și te plin de... Eu rupt. Eu stricat rozul aia. Cine vine? Zi! Ăsta... De-aia mă zi, cum se cheamă? Că nu ți-mi minte. Nu mai pățește. De-aia le face gâl. Nu mai ți minte cum se numește. Ce-ți vrea copilul? Aoleu, ai constipație? De ce ochii mă are? Sigur ai constipație. Sparge-o. Pule șunca. This is my pants. M-a căcat pe mine. Ce? On the ground, lost in my head. Am revenit. Ai, tată. Mă livrat deja papagalul ăla. Tac.
Pa, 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 pa. Deci ciocate faine are. Zic ciocate. Nu poate să-și ceadă că se văd ciocatele. Dictate. Dicta mai. Bicicleta. Pe coaia ruptă. Ta-da. Opa, opa. Ce-o sărit aia? Aoleu. Ce-i cu ăla, tati? Oh, bă, te-ai crizat, mă? Lasă-o crizat. Ori nu știe să latre, ori e crizat. Tag live. Din mâța bea din pahar. Nu, mai păsăște. Dar vreau să facă flip. Flăruta aia și alocă și în cap. De ce față are? Dar voi nu prea vedeți. Pikachu. Da, Pikachu. Pica, pica. Pipi, pica, caca, caca, ciu, ciu, ciu. Pica. What the fuck? Subscribe, like și share la AHA Videos. Nu cred că îi strică încă vreo 14 abonați în plus. Și eu sper să le facem cât mai mulți. Opa. Așa. Și eu sper să le facem cât mai mulți abonați. Și acum pune niște de astea cu Lamborghini. Deci, ca să faceți video, nu mai apăsați, nu uitați de like și subscribe. Pa, pa.